Celebrul savant român Henry Coandă a inventat o farfurie zburătoare despre care spunea în anii 60 că va revoluționa industria aeronautică. Cunoscut sub numele de aerodină lenticulară, OZN-ul lui Coandă a fost testat de americani cu rezultate excepționale. De ce nu a devenit realitate? Un mister neelucidat. Avionul cu reacție inventat de Henry Coandă este fără îndoială cel mai cunoscut proiect al savantului român, dar mai importantă decât avionul în sine s-a dovedit a fi descoperirea așa numitului efect Coandă, un fenomen fizic care a ajuns să stea la baza dezvoltării aeronavelor capabile să decoleze pe verticală și fundamentul fizic pentru realizarea numeroase echipamente industriale și militare. Farfuria zburătoare concepută de Henry Coandă, denumită tehnic de către inginer aerodină lenticulară, este exemplul perfect de proiect care poate fi studiat astăzi de oricine, dar care din păcate zace prăfuit într-un muzeu pe care mulți îl ocolesc, deși este amplasat într-unul dintre cele mai vizitate zone de agrement din capitală. Este vorba de Muzeul Tehnic Dimitre Leonida, situat în Parcul Carol. În perioada anilor 60, marele savant român Henry Coandă făcea o afirmație cu totul uimitoare. În cursul lui interviu el declara următoarele: farfuriile zburătoare, ei bine, eu le-am inventat. Eu am rămas totdeauna cu ideea că materia cenușie noastră e de o valoare extraordinară. Marele savant român se referea la aerodina lenticulară, un nou tip de aparat zburător conceput și realizat de Henry Coandă. Aerodina lenticulară, denumită uzual farfurie zburătoare. Mulți specialiști spun că aerodinele reprezintă viitorul aviației. Ele au o formă semilenticulară, pot decola și ateriza pe verticală și zboară cu viteze supersonice. Conceptul a luat naștere ca urmare a dorinței inginerului de a realiza un aparat de zbor sigur și ieftin, fără piese care să se poată desprinde. El și-a imaginat un sistem de propulsie bazat pe efectul Coandă, fenomen fizic întâlnit pentru prima dată în 1910, când lucra la realizarea primului avion cu reacție din istorie, Coandă 1910. Dar cum a ajuns Coandă la ideea farfuriei zburătoare? Iată ce scria el despre aceasta în iarna anului 1965 în revista franceză Icar. Din moment ce noi nu am găsit încă mijlocul de a realiza antigravitația pentru a ne menține în aer, trebuia să caut soluția problemei în mișcarea relativă care are loc între mediul ambient, adică aerul, și corpul, cum s-ar spune, a face invers față de ceea ce facem noi astăzi. Coandă a imaginat și testat diferite posibilități de a realiza acest lucru, de la variante hibride în sensul folosirii unui minim de piese aflate în mișcare care să încărneze debite de aer, ulterior amplificate prin sisteme de ejectoare Coandă, până la variante în care nu mai intervenea niciun fel de piesă mecanică în mișcare, acestea făcând posibilă realizarea mai târziu a unor farfurii zburătoare total deosebite. În 1932, primul prototip de aerodină lenticulară a zburat experimental la Paris. Aparatul cuplat la rețeaua de gaze s-a ridicat până în tavanul încăperii și a stat acolo până s-a întrerupt alimentarea. Din 1932 și până în 1956 au mai avut loc experimente, însă din cauza dezinteresului finanțatorilor, acestea nu au putut evolua pe măsura așteptărilor. În 1956 ajungea la versiuni mult mai evoluate de aparat de zbor lenticular. Conceptele lui Coandă au intrat în vizorul americanilor, iar la începutul anilor 60, inginerul român a obținut mai multe contracte cu forțele aeriene ale Statelor Unite, în urma cărora au fost dezvoltate două proiecte de aerodine calculate pentru a ridica un om în aer. Farfuriile aveau fiecare diametrul de aproximativ 5 metri, cântăreau o tonă și aveau un debit de aer de 500 kg pe secundă. Aparatele au fost pregătite pentru zbor și chiar au zburat. Singura referire la existența acestei farfurii zburătoare provine de la cercetătorul Valeriu Avram de la Muzeul Aviației, care a relatat că în 2001 generalul american James T. Curry, vizitând sala Henry Coandă, a declarat neoficial că în 1965 a văzut o farfurie zburătoare în hangarul unei baze militare americane din deșertul Nevada, despre care i s-a spus că a fost construită de Coandă.
Deoarece proiectul numit Aurora era top secret, aceasta este singura mărturie a existenței OZN-ului conceput de Henry Coandă. Ultimul proiect de aerodină făcut public de către Henry Coandă datează din 1970, a fost executat tot în colaborare cu Statele Unite și este constituit de fapt dintr-un sistem de 4 farfurii zburătoare care susțin un fuselaj. Forțele pe care le generează farfuriile se întâlnesc într-un punct situat la peste 10 metri deasupra corpului aeronavei, asigurându-se astfel și stabilitatea. Deși a durat câțiva ani, rezultatul a fost deosebit de interesant și există informații extrase din articolele și interviurile care i s-au luat în acea perioadă că, dincolo de proiectele făcute în colaborare cu americanii, capacitatea sa creatoare se focaliza în găsirea unor soluții noi și total deosebite de aparate de zbor, astfel încât nu mai poate fi vorba de o singură aerodină lenticulară, nici ca realizare, nici ca și concept. Henry Coandă a participat la dezvoltarea acestei tehnologii și mai târziu interviurile cu el și mărturiile despre el ne arată chiar preocupări ce țin de natura diminuării greutății unor corpuri aflate în mișcare de rotație. Au fost măsurate diminuări de 15 până la 18% ale greutăților unor discuri prin rotația lor cu viteze fantastic de mari. Marele inventator și savant Henry Coandă și-a petrecut ultimii ani din viață în țară, iar Ceaușescu, se spune, i-a dat mână liberă și bani să construiască orice proiect își dorea. Decesul său, survenit la 25 noiembrie 1972, a pus capăt concretizării acestor idei. Astăzi, în România, conceptele lui Henry Coandă și tot ce ține de aeronautică sunt studiate de către un grup de ingineri și cercetători care au format Asociația ARCA, Asociația Română pentru Cosmonautică și Aeronautică. Din păcate, mare parte dintre proiectele lui au rămas doar pe hârtie. Printre acestea se află și celebrul tren electric care ar fi dus pasagerii de la București la Constanța numai 15 minute. Nu trebuie să admirăm o mașină, un automobil sau un aeroplan sau așa ceva. Adevărul adevărat, trebuie să admirăm creierul care a fost capabil să-l facă. Acest creier, ce numim noi materia cenușie, este în mare cantitate în țară, nu? Și lipsește în țările celelalte. Și atunci mă întreb dacă n-am putea să considerăm această materie cenușie, adică gândirea românească, așa fel încât ceilalți să vie să ne ajute în mod financiar, cumpărând ideile noastre, iar nu noi să plătim la alții transformările ideilor românești. Timp de secole, oamenii au fost captivați de originele misterioase ale Anunnaki, o rasă străveche de ființe extraterestre despre care se crede că ar fi vizitat Pământul în trecutul îndepărtat. Anunnaki au fost subiectul la numeroase cărți, filme și emisiuni de televiziune, precum și subiectul la nenumărate teorii ale conspirației. Deși dovezile existenței lor sunt puține, sunt mulți cei care cred că Anunnaki sunt reali și că moștenirea lor este ascunsă la vedere. Anunnaki este considerată o rasă misterioasă de ființe extraterestre despre care se crede că au vizitat Pământul în trecutul îndepărtat. Numele provine din limba sumeriană veche și este tradus de obicei prin cei care au venit din cer pe pământ, civilizației, inclusiv scrierea, matematica și astronomia. De asemenea, li se atribuie construirea monumentelor antice precum Marea Piramidă din Giza și Stonehenge. Deși nu există nicio dovadă concretă a existenței lor, au devenit un surete care să susțină existența Anunnaki. Există o multitudine de texte și artefacte antice care sugerează existența și influența lor în trecutul îndepărtat. Una dintre cele mai vechi referiri la Anunnaki se găsește în epopeea lui Gilgamesh, un poem antic mesopotamian despre care se crede că a fost scris în jurul anului 2000 înainte de Hristos. Poemul spune povestea regelui Gilgamesh, care pornește într-o călătorie pentru a întâlni pe Anunnaki. Epopeea lui Gilgamesh nu este singurul text antic care face referire la ei. Biblia menționează de asemenea o rasă de ființe divine care au coborât din ceruri, iar mulți cercetători cred că aceste ființe erau Anunnaki.
Mitul Anunnaki reprezintă în esență o fereastră fascinantă către credințele antice despre originea Universului. În epopeea lui Gilgamesh, Anunnaki sunt prezentați ca niște zei puternici care au creat lumea și pe toți locuitorii ei. Acest lucru sugerează că vechii mesopotamieni credeau că Universul era produsul unei intervenții divine mai degrabă decât rezultatul unor procese naturale. Mitul face de asemenea aluzie la ideea unei civilizații antice avansate. Anunnaki sunt creditați cu inventarea scrisului, a matematicii și a astronomiei, ceea ce sugerează că aveau acces la un nivel de cunoștință și tehnologie cu mult peste cel al mesopotamienilor antici. Acest lucru sugerează pe de altă parte că este posibil ca ei să fi făcut parte dintr-o civilizație extraterestră avansată care a vizitat Pământul în trecutul îndepărtat. De asemenea, se crede că aceștia au lăsat în urmă o serie de artefacte și structuri care pot fi găsite și astăzi. Se crede că Marea Piramidă din Giza, de exemplu, a fost construită de Anunnaki, fiind una dintre cele mai impresionante structuri create vreodată. În plus, artefacte antice precum tablițele sumeriene și Enuma Elish sugerează că Anunnaki ar fi avut acces la o tehnologie avansată care depășea capacitățile mesopotamienilor antici. Alte posibile artefacte includ o serie de structuri misterioase care au fost descoperite în întreaga lume. Cea mai faimoasă dintre acestea este linia Nazca din Peru, o serie de forme geometrice gigantice care pot fi văzute doar din aer. Aceste forme au fost legate de Anunnaki de către unii cercetători care cred că este posibil ca ele să fi fost folosite ca locuri de aterizare pentru navele spațiale extraterestre. Pe lângă dovezile fizice, există de asemenea o multitudine de texte antice care fac referire la Anunnaki. Biblia, de exemplu, menționează o rasă de ființe divine care au coborât din ceruri, iar mulți cred că aceștia erau Anunnaki. În plus, epopeea lui Gilgamesh spune povestea regelui zeu Gilgamesh care pornește într-o călătorie pentru a-i întâlni pe Anunnaki. Cel mai cunoscut exemplu este filmul Prometheus, care spune povestea unei echipe de oameni de știință care călătoresc într-o lume extraterestră în căutarea Anunnaki. Filmul a avut un succes uriaș și a dat naștere unei continuări, Alien Covenant. Alte firme și emisiuni de televiziune, cum ar fi Stargate și Stargate CJ1, i-au prezentat de asemenea pe Anunnaki într-o anumită calitate. Ei au devenit de asemenea un subiect popular de discuție în rândul adepților teoriei conspirației și a pasionaților de OZN-uri. Există numeroase site-uri și forumuri dedicate subiectului Anunnaki, iar mulți cred că aceștia încă vizitează Pământul, deși în secret. Acest lucru a dus la o proliferare a teoriilor și speculațiilor nebunești, dintre care unele au fost îmbrățișate de mass media mainstream. Anunnaki au devenit de asemenea o parte importantă a mișcării OZN moderne, între cele mai faimoase apariții de OZN-uri, inclusiv incidentul Roswell și incidentul din pădurea Rendlesham. În plus, unii cercetători de OZN-uri consideră că aceștia ar fi putut lăsa în urmă o tehnologie avansată, cum ar fi nave spațiale și arme, care ar putea fi descoperite și astăzi. În ultimii ani a existat o creștere a interesului pentru căutarea tehnologiei Anunnaki. Unii au mers chiar atât de departe încât au sugerat că Anunnaki ar fi putut lăsa în urmă un cod ascuns care ar putea debloca secretele lor străvechi. În timp ce căutarea tehnologiei Anunnaki a fost până acum fără rezultat, posibilitatea de a descoperi o civilizație pierdută este o perspectivă tentantă pentru mulți. Existența acestora este încă un subiect foarte dezbătut și este dificil și dovezile sunt încă neconcludente. Posibilitatea ca Anunnaki să fie încă acolo este una intrigantă. Cert este că căutarea adevărului despre ei este una continuă și este probabil că nu vom cunoaște niciodată întreaga poveste.